Salut! În continuare voi prezenta asamblarea motocultivatorului ProGarden Campo 1273 Alpine. Este un model cu motor diesel de 12 cai putere și transmisie mecanică cu funcționare în baie de ulei. Utilajul este prevăzut cu acumulator de start și sistem de pornire electric. La nevoie însă, acesta poate fi pornit cu ușurință și la sfoară. Utilajul este destinat utilizării în gospodărie sau microferme pentru operații agricole de bază, precum săpat, arat, bilonat sau tractarea remorcilor. Acest model aparține seriei Alpine, noua serie de utilaje dezvoltate de ProGarden. Aceste utilaje se remarcă prin mai multe îmbunătățiri, însă de departe cea mai importantă este tracțiunea 4x4. Tracțiunea 4x4 se obține prin combinarea noilor remorci cu tracțiune și diferențial ProGarden, precum modelul Alpine RM550T, cu priza suplimentară de putere conectată la ieșirea din cutia de viteze a noilor utilaje ProGarden 1273 și 1873 Alpine. Este priza de putere din partea de jos a acestor imagini, care se rotește după cum se rotește și roțile utilajului, înainte sau înapoi, mai încet în viteza 1 decât în viteza 2, etc., iar această mișcare este transmisă sincronizat către roțile remorci. Astfel se obține un motocultivator cu tracțiune pe toate roțile. Acest video prezintă setul de livrare, asamblarea și punerea în funcțiune a modelului diesel de 12 cai putere ProGarden Campo 1273 Alpine. Ambalajul solid, din lemn întărit cu oțel, protejează foarte bine utilajul în timpul transportului. În cutie avem noul model de capotă, cuțitele pentru freze, maneta schimbătorului de viteze, suportul pentru acumulator, filtrul de aer, roțile, suportul ghidonul, suportul apărătorilor de noroi, bateria, motocultivatorul, manicoții, frezele, opritorul, etc. Asamblare. Suportul bateriei se fixează împreună cu suportul ghidonului pe cutia de viteze cu 4 șuruburi. Pârghia ambreiajului trebuie să fie poziționată în partea din spate, deoarece nu se va putea repoziționa ulterior. Cum piulițele sunt predispuse să se deșurubeze din cauza vibrațiilor, pentru cele mai bune rezultate, șaibele Grover trebuiau montate la capătul cu piulița. Ghidonul se reglează pe înălțime și stânga-dreapta cu ajutorul unor coroane dințate. Pentru fixarea suportului capotei trebuie slăbite șuruburile de prindere ale motorului. Apoi se montează suportul și se strâng șuruburile. Am continuat cu suportul pentru apărătorile de noroi. Acest suport nu se strânge complet în această etapă, deoarece trebuie să poată mișca atunci când montăm apărătorile. Strângerea definitivă fiind făcută după poziționarea apărătorilor de noroi. Suporții apărătorilor din partea din față. Aceștia au piulițe sudate și se montează mai simplu. Pentru ca utilajul să vireze ușor, mai ales atunci când are tracțiunea 4x4, avem nevoie de manicoți care se pot roti liber aproape o tură. În cazul acestui utilaj, atunci când avem și tracțiunea pe remorcă, sunt eliminate șocurile pe care acești manicoți le produc la utilajele cu tracțiune doar pe față, deoarece remorca are diferențial cu sateliți și împinge uniform utilajul până cuplează manicoții de pe roțile din față. Manicoții se fixează pe jante cu 4 șuruburi. Montăm roțile, care se fixează cu câte un bolț cu agrafă cu blocare din oțel. În funcție de tipul lucrărilor, de multe ori este nevoie să demontăm apărătorile sau extensiile acestora, de exemplu, pentru a reduce lățimea. Acest utilaj este prevăzut cu piulițe fluture pentru demontarea și montarea rapidă, fără chei. Avertisment. Asamblarea și întreținerea utilajelor trebuie făcută de personal calificat, autorizat de producător. Acest video nu înlocuiește instrucțiunile de utilizare și asamblare și poate să conțină erori. Utilizați și întrețineți utilajele în mod responsabil. Acum, pentru că a fost stabilită poziția apărătorilor, se pot strânge definitiv suporții acestora. Acest model
Campo 1273 Alpin este echipat cu motor diesel. Motoarele diesel sunt livrate cu galeria de admisie demontat. Scoatem capacul din carton care împiedică corpurile străine să intre în motor și montăm galeria de admisie care se fixează cu 3 prezoane. Strângem cu atenție piulițele de fixare. Apoi montăm filtrul de aer. Am continuat cu montarea ghidonului. Capul șurubului trebuie să intre în locașul hexagonal din partea stângă a ghidonului pentru a nu se roti. În partea opusă se montează șaiba plată, șaiba Grover, care împiedică deșurubarea din cauza vibrațiilor, apoi strângem ferm piulița de fixare cu mâner. Mânerul permite reglarea ușoară a ghidonului fără chei. Pregătim cablurile de comandă și scoatem protecțiile. Manetele pentru ambreiaj și mers înapoi au șurubul de strângere pe ghidon în spatele cablului, astfel că pentru a le fixa în poziția dorită, trebuie să demontăm prima dată cablul de comandă. Poziționăm și strângem mânerul, apoi montăm cablul la loc. Contactul cu cheie pentru pornire se montează pe ghidon, așa cum vedeți în imagini. Pentru a avea acces la pârghile de la ambreiaj și marșarier, trebuie demontată apărătoarea din stânga. Am poziționat suportul cablului în direcția pârghiei de comandă. Am strâns contrapiulița. Am conectat cablul de comandă și am verificat cursa manetei. Pentru comanda ambreiajului, procedăm într-un mod similar. Reglăm întinderea cablului și strângem contrapiulița de blocare. Înainte să montăm apărătoarea, verificăm funcționarea. Montăm cablul accelerației. Am ținut pârghia accelerației puțin ridicată, astfel încât cablul să fie întins când o lăsăm liberă. Strângem șurubul de fixare. Fixăm maneta accelerației. Verificăm dacă funcționează corect. Pârghia care comandă oprirea motorului este livrată din fabrică, legată în poziția de lucru. Ca să conectăm cablul pentru oprirea de siguranță, trebuie să desfacem această legătură. Apoi conectăm cablul de comandă, astfel încât atunci când maneta nu este apăsată, cablul să fie întins, fără să tragă de pârghie. Verificăm dacă funcționează corect. Acum, pentru că am terminat legarea cablurilor de comandă, putem monta la loc apărătoarea. Am pus bateria în suport, însă conectarea și fixarea le vom face ceva mai târziu. Fixăm suportul capotei. Pentru aceasta, înlocuim două șuruburi de la demaror cu unele mai lungi care permit montarea suportului. Acest suport este prevăzut cu balamale pentru ridicarea capotei. Montăm amortizoarele de vibrații din cauciuc. Apoi montăm capota. Aceasta se fixează în 3 puncte.
Acest motocultivator este echipat cu 4 faruri LED cu radiatoare de răcire din aluminiu. Farurile se montează în capotă prin apăsare, fiind ținute în poziție de câte 3 cleme. Am legat mufa de conectare la baterie. Mufele farurilor se conectează la baterie și la cablul butonului de comandă de pe ghidon. Aceste mufe pot fi inversate între ele. Fixăm bateria în suport. Montăm clema care fixează cablul pe ghidon. Acum putem să închidem capota. Verificăm funcționarea. Utilajul are baterie, astfel că farurile trebuie să funcționeze și cu motorul oprit. Conectăm cablul de comandă a pornirii la electromotor. Montăm maneta schimbătorului de viteze. Deflectorul pentru gazele de eșapament. Alimentarea cu ulei. În motor am pus 1,1 litri de ulei ProGarden 10W30. Iar în cutia de viteze am pus 2,2 litri de ulei de transmisie ProGarden 80W90. Alimentarea cu motorină trebuie făcută prin filtrul montat la intrarea în rezervor. Am reglat presiunea din anvelope la 2,2 bari. Apoi am montat adaptorul pentru unelte. Robinetul pentru combustibil. Maneta pentru oprirea de urgență. Maneta ambreiajului. Ambreiajul este decuplat când maneta este apăsată. Pentru pornire, maneta poate să fie blocată în poziția apăsată, oferind mai multă siguranță. Maneta schimbătorului de viteze pentru treptele a întâia și a doua. Maneta pentru mers înapoi, care poate să fie blocată în viteză, utilajul fiind controlat din ambreiaj. Maneta accelerației. Butonul pentru pornirea și oprirea farurilor. Reglarea poziției ghidonului. Strângeți ferm pentru a nu se mișca în timpul mersului. Pentru pornire deschidem robinetul de combustibil, fixăm maneta pentru oprirea de urgență în poziția pentru start, accelerăm ușor, scoatem utilajul pe liber, apăsăm maneta roșie de compresorului, trăgând ușor de sfoară până ce rămâne apăsată. Apoi lăsăm sfoara să intre în demaror și tragem ferm până la capătul cursei, ca în imagini. Dacă nu apăsăm maneta de compresorului, sfoara va merge foarte greu, din cauza compresiei mari a motorului diesel. Pentru a proteja motorul, accelerați lent ori de câte ori este posibil. Pentru pornirea la cheie, procedura este similară. Cu utilajul pe liber, robinetul de combustibil deschis, ușor accelerat și maneta de siguranță apăsată, se acționează cheia pentru pornire. Cea mai importantă inovație a modelelor din seria Alpine este posibilitatea utilizării remorcilor cu tracțiune. Astfel, aceste utilaje au pe lângă priza de putere obișnuită pentru accesorii, cea din partea de sus, o priză suplimentară pentru cuplarea unei remorci speciale cu tracțiune, obținându-se astfel un utilaj 4x4.
Această priză, așa cum se poate observa în imagini, este sincronizată cu mișcarea roților. Deoarece roțile sunt cuplate tot timpul la priza de putere pentru remorcă și nu se pot decupla, sistemul de frânare al remorcii acționează și asupra roților motocultorului, prin intermediul transmisiei. Este evident că și frâna de motor va acționa atât pe roțile motocultorului, cât și pe cele ale remorcii. Priza de sus pentru accesorii se rotește odată cu motorul în același sens și la aceeași viteză cu acesta, iar cea de jos, pentru remorcă, se rotește odată cu roțile, chiar și atunci când motorul este oprit. Tracțiunea 4x4 este doar principala îmbunătățire adusă odată cu seria Alpine, însă utilajul face foarte bine toate operațiile pe care le fac utilajele similare, fără 4x4. Am inclus câteva imagini, însă prezentarea la lucru vreau să o fac într-un alt video. Săparea pământului cu freze cu lățimea maximă de 1620 de mm. Tractarea unei remorci obișnuite, fără tracțiune pe remorcă, doar cu tracțiune pe față. Acum, funcționarea în regim 4x4 cu o remorcă cu tracțiune și diferențial.